Salutare tuturor! Am zis să încerc și eu să fac ATV vloguri, deoarece îmi place foarte mult să mă plimb cu ATV-ul și îmi place să lucrez la ele. Numele meu este Adrian și aș vrea să vă prezint noul făcut. Vechi era, cum l-am luat, era vai de el, l-a recondiționat total. Cauciucuri noi, față, spate. Era terminat. Aici, la butuci, am schimbat semeringurile cu rulmenții, plăcuțele pe spate. Lanțul este nou. Întinzătorul nu era pus, a târnat pe jos. Mai am un pic să strâng, după cum vedeți, mi-atinge foarte un pic acolo acel cap de șurub. Bateria nu am pus-o pe el, dar și asta e schimbată. Nu pot să mă plimb deoarece sunt cu mâna în gips și îmi pare foarte rău. Dar o să ne plimbăm și cu asta. Semnalizarele noi, ochii de pisică noi, schimburile de ulei, lanțul, după cum am spus, oglinzile, apărătoarele, bucșăraia, toată pe fața schimbată, inclusiv acestea de jos de aici. Arătau groaznic, o să vă las o poză să aveți o idee cum arătau. Ventilatorul nu-l aveam, prima dată când m-am plimbat cu el mi-a fert și noroc că nu a afectat nimic. Carburatorul este nou. Acest portbagaj l-am împrumutat de la acest ATV mai mic, dar o să vorbim despre el în următorul meu videoclip, ca să aveți idee cum arătau cauciucurile, ceva de genul, și au avut și cavere în ele, după cum vedeți, erau terminate. În continuare, aș vrea să vorbim și despre acesta, dar din păcate nu este timp. Următorul ATV vlog o să vorbim despre el. L-am luat soției, fiind automat, se descurcă mai bine.